Poartă mască de protecție. Poartă mască pentru că îți poate salva viața. Poartă-o pentru că pericolul nu a trecut. Poartă-o pentru că te protejează și te face să te simți în siguranță. Poartă-o pentru a îndemna și pe alții să o facă. Poartă mască pentru a nu irosi efortul tuturor de până acum. Poartă mască. Arată că îți pasă. Campanie de informare susținută de Guvernul României. Bună seara, dragilor! Cred că este ultima zi în care se mai poate face campanie electorală. Așa cum bine știți, astăzi voi avea 3 invitați, de la ora 17, acum, de la ora 18:30 și de la ora 20. În acest moment o am ca și invitată pe doamna Denisa Florea Panțeru, membru al Partidului Social Democrat, organizația Bascov, candidat din partea acestui partid pentru o funcție de consilier local al Comunei Bascov, că îi spun bună seara și mulțumesc că a acceptat invitația. Bună seara și eu vă mulțumesc pentru invitație. Bună seara și cetățenilor din Comuna Bascov. Doamna Panțeru, Da. pentru că sunteți prima dată la mine în emisiune, într-un dialog deschis, transparent și așa mai nimic regizat dinainte. Corect. Nimeni nu... Să știți că am refuzat 2 persoane care au zis să discutăm înainte de emisiune tema și asta și am spus nu, eu nu fac așa ceva. Pentru cei care se uită la noi, care nu vă cunosc, dar bănuiesc că cel puțin bascovenii vă cunosc aproape în totalitate, dar totuși, poate pentru mine Da. și pentru alte persoane care se uită la noi în acest moment sau mai târziu, cine este Denisa Florea Panțeru. Dar așa, ca un scurt CV și să ne oprim în momentul în care ați decis să faceți pasul către politică, pentru că despre asta o să vorbim în continuare. Da. Sunt originar din Comuna Morăreș, sunt copil de cadre didactice, crescut într-o familie unde valorile morale au fost întotdeauna pe primul loc. Am urmat această meserie a părinților mei și am fost la Colegiul Național Pedagogic de la Câmpul Mușcel, unde am avut de a face cu oameni deosebiți, cadrele didactice din acest Colegiu Național, care au șlefuit atâtea caractere și modele în viață. Am o vechime în învățământ de 21 de ani. În general, mi-a plăcut să cunosc mai multe laturi ale profesiilor din jurul nostru. Am făcut și cursurile postliceale pe asistent medical-farmacie. Sunt studentă ultimul an la Facultatea de Științe Economice Management la Universitatea Pitești și autodidactă în multe privințe. Nu sunt de acord, așa cum a zis și dumneavoastră, cu regizările. Prin prisma meseriei am avut atâtea inspecții pentru gradele didactice, unde totul este cu cărțile pe față, cum se zice. Și am hotărât să intru în politică, nu de ieri de azi, nu în urmă cu 5 ani, mai de mult mi-a plăcut politica, pe care o vedeam eu la o vârstă fragedă la televizor imediat după Revoluție și de care mi-aduc aminte cu drag și acum, pentru că dezbaterile politice de atunci erau la alt nivel. Și principiile și se discuta de platforme, platformele partidelor, principiile fiecărui partid de abordare. Ușor, ușor, cred că s-a pierdut din această tendință, să zicem. În Comuna Bascov sunt cunoscută prin prisma meseriei, de părinții copiilor, generațiile pe care le-am educat, acum având și studenți din generațiile din Bascov. Bun, aici trebuie să intervin un pic. De ce ați ales totuși Partidul Social Democrat și nu o altă formațiune politică? Pentru că, după câte știu, prin Bascov au fost mult mai multe formațiuni politice. A spus că în urmă cu 5 ani de zile. Atunci era și PAMU, erau mai multe, PNCCD-ul, chiar cred că erau în jur la vreo 8. Da. De fapt, aș putea să mă uit exact în acest moment, dar totuși până atunci era și PDL-ul și... De ce ați ales Partidul Social Democrat și nu un alt partid? Păi, eu l-am avut așa, ca simpatie acest partid, din tinerețe. Mi s-a părut că se pliază mai mult pe nevoile sociale și
acordă o mai mare atenție cetățenilor și oamenilor din țara aceasta. La un moment dat, că am uitat să precizez, când am venit învățătoare în școala Bascov, am făcut parte din alt partid politic, în care nu m-am regăsit nici măcar o clipă și am zis că e oportun să trec în partidul pe care Chiar acum am îl uitat prefer. pe site-ul făcut de mine, Adevăr și Dreptate Argeșan, am făcut pentru fiecare localitate în parte secțiune și pe Bascov, alegeri 2016, a fost Partidul Social Democrat și cu 59,85%, vorbesc la consilieri, ALDE 13,25%, PMP 11,01%, PNL 8,34%. De-aia sunt supărați cei de la PNL acum că le-am spus să ia cel mult cât au luat în 2016, 1,34%, da. Nu le-ați urat de bine. PAMU 4,68 și UNPR 2,83. Acum știu că mai este vorba de Pro-România și USR Plus. USR Plus, da. Da, USR Plus. Și la primarii a stat foarte bine Partidul Social Democrat la Bascov. Domnul Stancu a luat 63,43, deci mai mult decât 5% decât Da. la consilieri. ALDE 12,79, PMP 9,93, PAM 5,91 și spre rușinea celor de la Partidul Național Liberal 5,01, UNPR 2,90. Da, în fine, asta este... Ați mai fost consilier până acum? Nu, este Prima tentativă. prima candidatură la care voi intra, că am un loc eligibil. Acum sunt Pe ce loc consilier, sunteți? 4 sau 5 din câte știu neoficial, că nu Păi, prea m-a după câte interesat. spunea domnul Stancu, care știu că în acest moment oficiază o căsătorie civilă, Da. pentru cei care se uită la noi, unii dintre dumneavoastră știați că în mod normal ar fi trebuit să vină domnul Stancu, dar căsătoria civilă a unor tineri este pe primul loc, așa că Pornește în doamna viață. Da. Panțero a decis ca să vină în locul dumnealui și cred că o să aveți mult mai mult de câștigat decât dacă ar fi fost domnul Stancu aici, pentru că sunt foarte convins că, fiind ultima zi, ar fi sunat telefonul așa mai apric și s-ar fi lăsat Posibil. cu niște dialoguri care nu cred că stă bine anul în care ne aflăm, Corect. 2020. De ce totuși v-ați decis ca să candidați pentru o funcție de consilier local? Păi, Că, după Eu câte știu sunt- eu, sistemul de învățământ de la Bascov e unul dintre cele mai performante sisteme da, de învățământ la nivel de comună și poate că și Costeștiul l-a depășit și... nu, concurăm în general cu școlile din oraș, cu școlile din Pitești și la concursurile școlare și la atragerea de elevi. Chiar vrem să ținem eticheta pentru Dar să știți că învățământ. aseară, dacă nu mă înșel, când a fost domnul Chiru invitat, a sunat cineva și a zis că nu i s-a primit copilul la școala din Bascov pentru că avea doar vize de flotant pe Bascov. Ținând cont că a fost perioada cu pandemie, am zis Nu, asta în urmă cu un an. cine știe, în general, sincer, copiii bascovenilor au prioritate. În momentul în care mai sunt locuri disponibile, primim și din afară. De aceea sunt și clasele numeroase, pentru că plata se face plată pe relev. Fondurile sunt foarte limitate și dacă scindăm posturi, asta înseamnă ca o clasă să se împartă în două, să apară posturi suplimentare, iar ministerul nu prea avea atunci disponibilitatea să plătească atâția angajați în plus. O fi fost o neînțelegere, nu știu, nu... Da, oricum trebuie rezolvată. Eu o să fac tot posibilul ca în cursul săptămânii următoare, dar după ce vom avea rezultatele finale, cine va ieși primar, voi merge ca să discut, pentru că mi s-a părut totuși o chestie care e, până la urmă, un copil i s-a luat dreptul nu știu că de asta la educație. Nu prea aș pune accentul, pentru că noi avem copii și din Budeasa Da. și din Merișani, deci chiar n-am ținut cont. Doamna care a sunat, doamna, având copil, este clar, era și pe traseu, nu se înțelegea nici bine și chiar am reținut numărul de telefon și
vreau să vorbesc în detaliu, să vedem într-adevăr cum au Da, stat sigur e o lucrurile. situație neclară. Da, e o situație Da. neclară și Și zic undeva că adevărul trebuie să existe la mijloc, pentru că trebuie să găsim adevărul Da. ce s-a întâmplat. Dar eu Bun. sunt convinsă că a Haideți fost o să neînțelegere. revenim așa. Am văzut prin postările Partidului Social Democrat, inclusiv pe contul dumneavoastră de Facebook, că ați participat la toate deplasările prin comuna Bascov. Cum reacționează cetățenii când vă văd? Când ne văd, reacționează bine. Dar asta nu înseamnă că toată lumea exprimă și ceea ce gândește. Și suntem realiști. Pentru că e firesc până la urmă oamenii să reacționeze interuman pozitiv, că suntem oameni în aceeași comună, cetățeni, vecini, cunoștințe vechi, dar au și nemulțumiri. Unele poate sunt reale, altele poate sunt influențate de celelalte opțiuni politice. Nu zic că cineva s-a dus și le-a pus vorbele în gură sau le-a trântit vreo informație. Nu, dar e liber să gândească și să exprime ceea ce simte sau ceea ce a experimentat. Important este ca să meargă la vot, pentru este că foarte important. Nu mai ajungem în situația în care putem să reproșăm. Caz concret îl avem pe domnul primar de la Pitești, Cornel Ionică, care a ieșit cu 7,9%. Da, conform legii, este primar din toată regula, dar, adevăr, nu reprezintă majoritatea. Și domnul președinte Iohannis este cam în aceeași situație. Ponderea la vot a fost micuță față de așteptările. Da, dar totuși sunt 7 milioane. Adică da, dar vorbim de procente 12, până la urmă. De la 12, oricum a fost mult mai mare procentul, nici nu se pune problema de procente. Da. Dar cred că e totuși o chestie care ar trebui rezolvată, pentru că în momentul acesta am văzut că se merge pe aproape 19 milioane de persoane cu drept de vot. Sunt convins că în momentul ăsta nu suntem în România mai mult de 12 milioane de persoane cu drept de vot. Restul românilor sunt în afară. 3 milioane de copii s-au născut peste hotărele țării noastre. Și nu au dreptul să voteze. Nu au dreptul nici românii care... Eu, un fost militar de carieră, mi-aduc aminte, intram ofițer de servici în ziua de votare, lucram undeva la câțiva kilometri de Pitești, trebuia să fiu la ora 7 acolo, deci n-aveam nicio șansă ca să merg să votez și ieșeam a doua zi dimineață la ora 7 și până când ajungeam deja adică nu s-a putea problema. Da? Mi se pare o chestie de la lucru ei, pentru că așa avem și foarte mulți care sunt detașați cu serviciu și lucrează prin alte localități și sunt acolo detașați pentru o lună, pentru 2 luni de zile, iar restul mandatului de 4 ani de zile stă în localitatea respectivă. Ar trebui făcut ceva în acest sens, așa cum se face și la prezidențiale și la parlamentare. Ca să poată să voteze oriunde pe teritoriul țării. Pe liste permanente. Da. Într-adevăr, ei au băgat-o pentru că eu am fost în Parlamentul României, am stat de vorbă cu toate grupurile parlamentare și au zis că costurile ar fi foarte mari să scoată, să printeze acele buletine de vot pentru toate localitățile în fiecare secție de votare. Și le-am spus, oameni buni, nu, folosim în momentul acesta tableta pentru recunoașterea și identității și așa mai departe. Este suficient lângă acea tabletă să mai puneți încă o imprimantă și dacă eu de la Pitești sunt detașat la satul mare în duminica alegerilor, când mi se bagă buletinul acolo, să-i se și spună dacă cumva a mai fost printat. Dacă nu, imediat se printează un buletin de vot cu 10, un buletin de vot și cu o listă suplimentară, da? Ce mare șmecherie. Durează 30 de secunde și s-a rezolvat problema, că nu este atât. Suntem totuși în anul 2020. Ar trebui să ajungem la nivelul anului 2020. Sau, bineînțeles, așa cum estonienii deja sunt primii europeni și stau foarte bine la votul electronic. Și noi vom sta, pentru că deja au început să elibereze cărțile de identitate cu acel chip de care toată lumea fuge pentru că dar un chip ca acela este și în cardul bancar. Cardul cu care, dragii mei, vă ridicați pensia. Peste tot sunt chipuri, așa că nu are de ce să vă feriți atât de tare că nu știu ce vă face, vă fură memoria sau altceva, nu, în niciun caz. Un om cu rădăcini adânci, nu. Dar va fi foarte ușor cu acea carte de identitate, vă spun că
nu o să mai fiți nevoiți nici măcar să mergeți la primărie să semnați ceva, pentru că cu acea carte dispuneți și de semnătura digitală. Și atunci nu o să stați să faceți totul de acasă. Da? Are primarul nevoie de semnătura dumneavoastră pentru, eu știu, pe un anumit act. Este suficient, vă conectați la portalul primăriei, apropiați de cardul, de porțiunea unde se scanează cartea de identitate și imediat ați și semnat. E foarte adevărat că dacă vă fură buletinul și nu-l declarați, atunci cineva poate să vă folosească într-adevăr datele dumneavoastră. Un segment de populație nu se va plia foarte ușor și vorbesc de persoanele care au trecut de prima tinerețe, să zicem, și nu au fost obișnuite cu această tehnologie, cu această digitalizare. Da, dar ușor... Panțero, haideți să ne gândim foarte bine. Care sunt persoanele care imediat de pe 3 ianuarie se duc la ghișele primăriei? Cei mai responsabili oameni. Vedeți? Cei mai responsabili oameni. Asta este problema. Deci n-ar fi o chestie, pentru că ei pot merge în continuare pe vechiul sistem. Eu vorbesc de ceilalți. Tinerii, da. Pentru că dacă nu îi includem și pe tineri, nu îi responsabilizăm și nu îi facem totuși să creadă și ei cât de cât importanți, pentru că... Nu sunt importanți, așa, să știți că sunt importanți. Sunt importanți, dar foarte mulți cred că ei nu reprezintă ceva în fața politicianului. Nu au fost ajutați să înțeleagă cât de mult înseamnă. Și vă spun din prisma mea de cadru didactic. De multe ori, nu o dată, de 2 ori, am învățat de la copii. Am învățat emoții diferite de cum le-am experimentat eu când eram copil, idei pragmatice, pentru că au acest pragmatism deja nativ. Se nasc inteligenți și cu tehnologia se joacă la un moment dat. Da, nu, tinerii trebuie să încurajați, este adevărul spus de toată lumea, dar nu este încă pus în practică. Pentru că ați văzut și în marile companii, tinerii vin cu ideile cele mai bune. În momentul când se fac ședințele de lucru, ei au acea idee genială în dimineața respectivă. Da, să știți că acest lucru mi-ar plăcea ca să găsesc și în administrațiile publice locale. Adică nu contează primarul, dar că vorbim de Bascov, îl luăm pe domnul Stancu. Da, dacă dumnealui aduce foarte mulți tineri, eu știu, chiar și în Consiliu, sau să stea de vorbă cu mulți tineri. Eu sunt convins că dumnealui stă de vorbă cu tineri, dar totuși trebuie făcut acest lucru mult mai des și scos și în față, spus clar. Poate că a greșit. N-a spus, băi, eu am fost în satul respectiv și am stat de vorbă cu 10 tineri și uitați, de acolo a plecat proiectul ăsta să facem chestia asta. Da, poate că nu... Da, e chestie de, până la urmă, e chestie de comunicare sursa, pentru ceilalți. Pentru că ceilalți așa gândesc. Eu am stat de vorbă, să știți, cu foarte mulți bascoveni și vă spun așa, domnului Stancu ne-am spus înainte să vină prima dată la mine, am bătut Bascovul în lung și în lat, mi-a luat câteva ore bune, că la un moment dat mă cam rătăcisem pe acolo prin Bascov, atât de mult s-a dezvoltat Bascovul. Și pe mine mă interesa să aflu și părerea cetățenilor. Întrebarea mea era simplă. Bă, dar primarul ăsta al vostru face permanent în fiecare an sau face doar în an electoral? Pentru că eu știu foarte multe cazuri în care primarii fac doar în an electoral și asta. Ei, bine, 80% dintre ei, sau mai bine de peste 75%, au spus clar, domnul Paparete, băi, nu o puteți să mânie pe Dumnezeu. A făcut permanent. Că poate n-a făcut bine sau poate că nu trebuia să facă așa și trebuia să facă altfel. Da? Asta e o altă discuție. Dar a făcut în fiecare an, de când a câștigat alegerile și până când au venit următoarele alegeri. Da. Ei, în momentul ăla deja stam și mă gândeam așa, ce să mai discut eu acum cu primarul în funcție dacă cetățenii îmi spun lucrurile astea. M-am dus și a doua oară în Bascov să mai stau iar de vorbă. Zic, bă, de fi nimerit eu un segment. Am nimerit PSD-ști. Așa am gândit. Da, deci ăsta este, asta e firea mea. Eu vorbesc direct întotdeauna, spun lucruri pe față, chiar dacă de cel mai multe ori deranjează, dar până la urmă eu zic că discuțiile astea, și chiar și contradictorii, sunt constructive. E bine, același lucru. De același lucru m-am lovit. Atunci mi-am dat seama, da, e clar că nu prea am cum să-l atac, pentru că
chiar vreau să-l atac într-un fel. Din punctul ăsta de vedere, știm clar că majoritatea primarilor merg pe principiu. Țin bani acolo de un alt pe altul și fac în ultimul an de zile. În fine, haideți să revenim totuși că... M-ați întrebat de ce totuși candidez ca și consilier local pentru de consilier local, că școlile noastre stau foarte bine și vin cu două aspecte. În primul rând, vreau să fiu alături de oameni, deci vreau la modul pragmatic și serios să le ascult problemele, să îi pot ajuta atât cât îmi permite funcția mea de consilier local și să venim cu un alt aer. Și domnul Stancu a schimbat puțin echipa, a pus în valoare și tineretul, iar pentru tineretul din Bascov, elevii și tinerii din Bascov s-a dat peste cap de multe ori ca să le pună la dispoziție posibilitatea de a învăța în unită școlare, conforme cu standardele actuale, casă de cultură unde au avut activități, numele Bascov a ajuns cunoscut în țară și peste hotare, este foarte adevărat. Tinerii noștri muncesc. Am văzut că ieri l-ați întrebat sau a venit în discuție subiectul activității orchestrei de la Casa de Cultură Bascov. Da, sunt de acord că uneori trebuie gestionate într-un fel lucrurile, dar să știți că orchestra repetă. Nu vine doar la un eveniment. Are repetiții. Nu, că și eu e timp spus, și muncă. vorba de invitatul meu de aseară, Dragoș Octavian Preda de la USR Plus, i-am spus și eu, nu ai cum să îi ții aproape doar pentru evenimentele la care participe, pentru că dacă nu îi ții acolo măcar pe un salariu și ăla micuț, măcar trebuie ținuți legați, pentru că totuși este vorba de doina Bascovului, adică nu orice formație care merge la o nuntă. Chiar dacă ei au formații și merg la nunți și câștigă, nu este clar, dar nu poți să spui, am doina Bascovului formată doar din cântăreți, lăutari, instrumentiști care cântă pe la nunți. Adică mult mai multă muncă în spate. Strică imaginea. Și în momentul în care ai un spectacol și ăsta, oricum ei trebuie să facă repetiție toți, că nu vin nici fotbaliștii nu pot să descurca într-o echipă dacă nu își fac un antrenament, cel puțin o săptămână de zile. Părinții copiilor care sunt în ansamblu de dans știu ce înseamnă repetițiile și câte ore de lucru și câtă transpirație la propriu și orchestra acolo, pentru că știți cum e. Orice sunet poate schimba linia melodică, schimbă pasul, totul trebuie să fie sincron și... Pe mulți, eu sunt convins că și dacă ar veni domnul Chiru primar, și dacă ar veni domnul Matei primar, și dacă ar veni domnul... chiar și domnul Dragoș Preda, sunt convinsă că nu va retrage fonduri din direcția nu va retrage, pentru că este vorba de imaginea comună. Exact. Deci, până la urmă, Bascovul e plimbat prin România și poate în afara granițelor prin doina Bascov, prin trupa de dans sau ce mai aveți acolo. Doar că eu, într-adevăr, chiar îmi propusesem să merg să vorbesc cu Lorena. Cred că totuși Casa de Cultură de la Bascov are nevoie de mult mai multe cursuri pentru copii. Au fost într-o perioadă și chiar au fost încurajate de domnișoara manager. Aveau cursuri de limba engleză, curs de dans modern, curs de modeling. Nu știu ce s-a întâmplat. Chiar și teatru. Chiar și teatru. Și copiii noștri plecau din școală și mergeau cu drag acolo. Eu am fost acolo și am transmis o piesă de teatru a elevilor chiar de acolo din Bascov. Și chiar mi-a plăcut, să știți, chiar mi-a plăcut. Și bascovenii au copii minunați, asta este adevărul. Peste tot, toți copiii sunt din minunați, lume dar sunt lor minunați. le place competiția celor din Bascov. Cred că ați văzut că și casele bascovenilor sunt într-o competiție. Oameni gospodari, așa sunt și copiii. Au preluat acest cult al competiției. Da, uite, la capitolul ăsta mă gândisem, pentru că aveți o zonă cât de cât frumoasă pe acolo, pe la păduri. Eu sunt înnebunit pe zone din astea de păduri. Îmi place să merg cu rulota, îmi place să merg la un grătar undeva. Cunosc foarte multe locuri, dar de multe ori poate nu am timp să mă deplasez sute de kilometri sau zeci de kilometri.
Și zic, bă, mă gândesc că poate, cine știe, până la urmă, da, domnul Stancu, să nu vă fie frică că dacă o să iau un teren de vreo 200, 300, 500 de metri pătrați acolo, o să concurez în 2024 la funcția de primar. Nu, niciodată nu mă voi înscrie în politică și nici ca și candidat independent. Nu voi candida niciodată. Niciodată nu voi face acest lucru, pentru că mie îmi place mai mult postura în care mă aflu acum, cea de câinele de pază al politicienilor români. Așa îmi place mie să zic. Să vă ajute Dumnezeu. Așa. Bun, haideți să revenim totuși la alegeri. N-au fost bascoveni care, eu știu, au fost totuși nemulțumiți de prestația. Sunt și oameni nemulțumiți. Ce v-au zis? Păi am întâlnit diverse situații, unele chiar hilare, altele care n-ai cum să nu rămâi impresionat de ele. Unii acuză că de ce s-au făcut șansurile de un fel și nu s-au făcut de altfel, alții își doresc canalizare și sunt zonele unde nu s-au făcut acele extinderi de rețele de gaze, dar foarte puțini sunt cei nemulțumiți, dar în fiecare zonă se găsește câte un cetățean, 2-3, care să aibă la urmă este dreptul lor de a avea o opinie și trebuie respectată. Te impulsionează să faci mai mult, să faci mai bine, să faci... Bănuiesc că ați avut întotdeauna pe cineva cu un caiesel acolo în care să-și noteze... Eu am fost acea persoană care a notat toate situațiile întâlnite. Avem un apel? Îl putem prelua? Da. Alo? Alo? Bună seara! Bună seara, Ovidiu Marinescu, dacă pot să Da, domnul Ovidiu, sunteți în direct. Bun. Vă salut, domnul Paparete, încă o dată și vă felicit pentru inspirația de a avea în ultima emisiune, în ultima zi electorală, o doamnă distinsă, pe care îi spun să rămână, îi urez mult succes, sunt alături de dumneai. Deci vreau să spun și știe toată lumea, apel și public și neprimată, că nu sunt un fan PSD, dimpotrivă. Eu vreau după. Domnul Marinescu, vă pierdeți, nu prea aveți semnal. Da, nu prea e semnal. Alo? La urmă e o competiție și cel mai bun învinge în funcție de cum se pronunță electoratul. Poate să păstreze continuitatea sau schimbarea. Depinde de prestație, de cum i-au perceput electoratul. Ce vreau să spun, că apreciez că din toată echipa de consilier, ăsta e un personaj nou, o doamnă distinsă, o doamnă profesoară, o doamnă cu educație, cu un vocabular, cu un comportament deosebit, o doamnă cu vocație, vine cu un caracter și deși sunt anti-PSD, aici să votează persoane, ce știm se întărește regula. Deci e ceva nou, ceva frumos și felicit pe domnul Stancu pentru inspirația de a o pune pe un loc eligibil care va atrage echipa. Și o felicit pentru curaj, că are curaj de dânsa, va cade cortina, dânsa fiind pe scenă, deci e cea care închide. Spre deosebire de alții, deci a ales un viceprimar care nu îndrăznește să vină la emisiuni. Unii vor numai să culeagă recolta și alții să muncească pentru ei. Încă o dată felicitări, sunt alături de doamna Panțeru Denisa. E bine că sunt oameni de excepție în toate partidele. Știți că și în PMP, eu fiind membru PMP, am susținut o echipă de oameni tineri, oameni noi. Același lucru se întâmplă cu domnia sa. Deci întotdeauna și vă felicit pe dumneavoastră că promovați tinerii, indiferent de partid. Și pe Dragoș Preda, și pe domnul Matei Codruț, dar și oamenii cu experiență, ca domnul Chiru, domnul Fice și cu domnul primar. Deci sunt sigur că va fi o emisiune frumoasă și să încheie apoteotic și încă o dată mult succes, Doamne, și indiferent de ce scriu unii, că am văzut că deja PSD-ul cură posibil, apurat, că țara asta a fost bogată și au distrus-o. Dar și în PSD sunt oameni de excepție pe care trebuie să-i respectăm și mai presus de partide trebuie să fie omenia și bunul simț. Încă o dată vă mulțumesc și mult succes în emisiune și dumneavoastră și invitate. Domnul Marinescu, ce părere aveți dacă doamna Panțeru va fi viitorul viceprimar al Comunei Bascov? Hai, domnule, că devenim, o dăm pe glumă. Nu. Să vă spun sincer, eu i-am propus primarului treaba asta.
Și știți, a fost primarul aici, îl respect, a avut o părere foarte. Însă, mă ajută, le pune în echipă, creează imagine ca și doamna de la cultură, pe autorișoară, de vorbea mai devreme. Deci domnul Stacu să înconjoară de doamne frumoase, deștepte, care fac cinste comune. Dar niciodată doamna Panțelu n-ar accepta 4 ani de viceprimar să rateze vocația care o are pentru meseria de profesor. Deci eu, personal, ca și dumneavoastră, mi-aș dori un viceprimar. Dar nu vă întrebați-o pe dânsa că e lângă dumneavoastră, chiar dacă ar fi posibil și ar vota-o, dar vă spun, n-ar vota-o restul consilieri din invidie. Pe ăla nu-l votează pentru că îl desconsideră. Pe dumneavoastră nu votează pentru că sunt invidioși, că e cu mult deasupra lor. Asta e părerea mea, am făcut-o public. Domnul vice ar proteja, domnul primar ar proteja-o, că știe că nu-și dorește și n-ar vota într-o bătălie de dreaptă, unde există misogiri, unde există oameni care nu poate să aibă un IQ încât să gândească în termeni de perspectivă și să promoveze femeia, deci îl feriție pe domnul Stacu că promovează femeia. La noi în PMP e egalitate de șanse, un bărbat, o femeie, un bărbat, o femeie și avem femei cinstite, doamne, nu femei, doamne cinstite cu pregătiri solide, specialiste, deci doamna ar fi, o să fie excepțională în Comisia de Cultură și Culte, că e și foarte creditoasă, sau în Comisia de Învățământ, dacă nu sunt comasate, nu mă pricep. Deci e un câștig real pentru bascoveni. Deci eu mi-aș dori, eu dacă aș fi primar, ipotetic, eu pe dânsa aș promova un viceprimar și aș ruga să fie lângă mine, că e un om de valoare și întotdeauna trebuie promovată valoarea și caracterele. Dar asta e o părere personală, domnul primar a fost mai propus și a zis nu, doamna nu să smulge din sistemul de învățământ. Are aplecare, e dedicată, are performanțe, a scos copii olimpici, deci nu întrerupe învățământul pentru o carieră politică, de nivelul de viceprimar. Da, întrebați-o pe dânsa, asta e părerea mea, v-am răspuns cu sinceritate, dar chiar vă rog să-i puneți această întrebare și să-i Am auzit-o de invitate. la dumneavoastră. Mulțumesc mult, domnul vă Marinescu. Chiar a fost de partea mea, succes în emisiune. Să vă dau răspunsul, vă mulțumesc frumos pentru aprecieri. Aș putea să fiu viceprimar, pentru că legislația din învățământ ne permite să suspendăm activitatea la catedră pe o perioadă de timp și să revenim ulterior. Dar nu este ce-mi doresc eu. Exact ce spunea și domnul... Da, să știți că lumea în care am copii e o lume minunată. Și este o lume unde pot să văd realizarea și fiecare cărămidă pe care am pus-o. Îmi place să fac politică, îmi place să fac parte din acest partid, îmi place echipa în care sunt acum, dar deocamdată... Am înțeles. Da. Educația pe primul loc și apoi restul. Da, asta Da. e menirea mea. Așa o consider. Cum credeți că în data de 27 septembrie, la sfârșitul zilei, la ora 21:00, prezența la vot va fi mai mică sau cel mult egală cu cea din 2016 sau bascovenii vor ieși la vot într-un număr mult mai mare? Cum ați simțit dumneavoastră așa pulsul din toate ieșirile dumneavoastră pe care le-ați avut? Votanții cred că sunt constanți, cei care vin la vot. Ne-am dorit să fie o frecvență mai mare la vot, chiar dacă a zis dumneavoastră că ar fi un maxim 6 consilieri de la un partid care ar avea și primarul, să zicem. Dar cred că și cu doamna pandemia... Panțelu, eu vă garantez că în Dacă mod vin mai normal, mulți, dacă ar fi o prezență la vot de peste 60% la Bascov, vă spun că niciun partid, nici Partidul Social Democrat, nu ar lua mai mult de 6 consilieri. Da, e posibil. Da? Pentru că, așa cum vorbeam puțin mai devreme, că vârstnicii noștri sunt conștiincioși și merg chiar după a doua zi, a treia zi, după Revelion, merg să-și plătească dările către stat. Tot așa și o mare parte a votanților Partidul Social Democrat sunt conștiincioși și merg la vot. Sunt foarte puțini cei care, într-adevăr, eu știu, relaționează foarte bine sau sunt simpatizanți ai politicii duse de către Partidul Social Democrat care nu merg la vot. Exact ceilalți care nu doresc
eventual Partidul Național Liberal. Vorbesc de Sunt partidele oamenii vechi. care sunt indeciși. Sunt oameni care Sau sunt indeciși sunt, și nu merg la vot. Și Da. știți de ce? Pentru că zic așa, și partidele astea noi înființate acum sunt la fel ca și ei vechi. De ce să mai mă duc la vot? Ați înțeles? Dar eu nu sunt de acord cu principiul acesta. De Păi ce să nu. mă duc la vot? Mă duc pentru că este o obligație în fața acelor tineri care au murit la Revoluție. Da, în primul rând, asta. Da, este o obligație eu morală. asta am spus-o de fiecare dată și apoi nu trebuie să lași pe altul să decidă viitorul tău, Nu viitorul cred că acum copiilor. se mai face să decidă altcineva sau Păi dacă nu mergi la vot, decide masa. cei Ponderea care- cea mai mare. cei care Dar merg tot la- o majoritate până la da, urmă. dar revenim la aceeași chestie, da, spre exemplu la Pitești, gândiți-vă că domnul primar Ionică a ieșit, a obținut 12.000 de voturi din 147.000, deci 7,9%, Da. gândiți-vă ca și, deci nu poate spune că este reprezentativ pentru marea majoritate a piteștenilor, dar conform legilor în vigoare, Consiliul este primar în toată regula. Deci Corect. de acuzat sunt acele persoane care n-au mers la vot și Nu cum le dacă au acuz, tupeul, curajul să iasă public în niște postări pe Facebook, pe rețele de socializare, unde își exprimă nemulțumirea lor. Păi bine, mă, ce ai făcut în 2016? De ce nu ai mers la vot? Păi să vă mai spun un alt aspect. Sunt foarte mulți cetățeni în Comuna Bascov fără buletin de Bascov. Au domiciliu și în Pitești, au și casă în comună. Deci un număr clar, chiar dacă ei sunt la evidența populației, la registru agricol sau când li s-au dat autorizații de construcție. Sunt acei indeciși pentru că eu cred că nu au încredere. Nu au încredere în nimeni. E posibil să fie o cauză interioară în general. Omul care nu are încredere e ori pesimist, ori nu mai speră la nimic bun. Eu sper. Da, Eu sper la speranța mult mai mare mult. ultima. Nu la toată lumea. Și apoi, păi, ce mi-e atât de greu să pierd și eu 30 de minute din timpul meu să merg să-mi exercit un drept constituțional, un drept câștigat la Revoluție? Pentru că, oameni buni, trebuie să înțelegeți clar, la Revoluție nu s-a câștigat doar acel drept de a liberă circulație, să vă plimbați prin toată lumea, prin Europa, mai ales cu cartea de identitate, fără pașaport și așa mai departe. Da? Deci aveți foarte multe drepturi, dar aveți și datorii și obligații. Și obligații față de acei tineri, acele persoane care și-au sacrificat viața în 89, pentru aceea măcar mergeți la vot. Este ceva imposibil să nu găsiți acolo, la Bascov vorbind, aveți 5 candidați. E ceva imposibil să nu găsiți unul. V-am spus și aseară și acum vreo 3 seri. Mă, dacă totuși nu aveți dubii sau alea, sunați, sunt fer convins, e campanie, acum chiar nu are cum să vă refuze niciun primar dacă îl sunați pe telefonul mobil și să stați de vorbă cu oricare dintre cei 5. Și cred că până la urmă o să faceți alegerea bună pentru voi și atunci nu mai stați așa ani buni în care să ziceți, bă, n-am fost la vot și asta, mai așteptați încă 4 ani de zile, ce să mai aștept? Nu mai aștept nimic. Ești vinovat pentru că nu ai fost la vot. Sau, mai bine taci din gură și nu mai zici nimic, capul plecat, sabia nu-l taie. E foarte adevărat, dar mulți nu știu că nici răsăritul nu-l vede. Da, pe asta spuneam, că cu milință lanțul în convoaie. Da, să știți că sunt persoane care lucrează în multinaționale, persoane care sunt pe fugă, persoane care stau între 4 pereți o zi întreagă și vor evadare. Și vor să nu mai audă de nimic. Și nu-i condamn. Nu-i consider vinovați. Într-adevăr, repet, eram un copil la Revoluție, aveam 10 ani, am rămas marcată de imaginea părinților care jăleau copiii studenți care au crezut într-o cauză. Copiii aceia, tinerii aceia au crezut în acea cauză, că a fost Revoluție sau n-a fost Revoluție, istoria decide. La urmă, dar ei au crezut în cauza... Pentru cei care au participat în a fost Revoluție, da. Dar la nivel general, vă spun, eu încă merg pe o altă variantă pe care nu vreau să o spun public, dar toți cei care au participat acolo în stradă, 95% dintre ei au crezut? Au fost pentru o revoluție. Da. Da? Deci e clară și au murit oameni, mulți nevinovați. Nevinovați. Da? Și dacă au murit pentru ca noi să putem avea în aceste momente niște atât de multe facilități, atât de multe drepturi garantate de Constituție, da.
Deci haideți să facem ceva și să mergem la vot. Sau v-am zis, nu mergeți la vot, taceți din gură și nu mai ieșiți public pe rețelele de socializare. Eu să le comentați. permis să iasă și public. Ce rugăminte aș avea pentru toată lumea, nu contează culoarea politică, să fie oameni. Să aibă, să se gândească înainte de a exprima o opinie, dacă au șlefuit-o, dacă au folosit un limbaj corespunzător, pentru că toți suntem oameni cu emoții, cu sentimente și e ușor să ajungi cu noroi când nu cunoști. Uite, eu aș putea să spun despre dumneavoastră, cu Bazaconie, nu vă cunosc, da? Știu că sunteți domnul Traian Paparete, știu câte puțin, dar nu vă cunosc ca om, ca individ luat așa, la puricat de la A la Z. Și toți avem și calități și defecte, este sigur că nu e nimeni perfect. Doamne, de asta eu le-am dat crezare și le dau crezare tuturor, le dau dreptate și în grup și individual, dar dacă toți suntem în 2020, haideți să fim la nivelul anului 2020. Da, așa este, aveți perfectă dreptate. Toată lumea, deci nu, și inclusiv candidații pe toate formele, și la fotolul de primar și pe listele de consilieri, pentru că se poate face o politică și cu educație și cu bun simț. Deci Așa ar trebui să fie. Eu m-aș fi așteptat ca în acest an 2020 să avem parte de o campanie electorală inedită. Din toate punctele de vedere, aș fi vrut să văd acel fair play din partea tuturor candidaților, chiar și a celor care susțin anumiți candidați. Da, corect. Dar încă în 2020 se folosesc conturi false Da, și vin cu niște postări murdare. foarte, unele foarte, da. Chiar aseară pe grupul Basco Comună Europeană a fost un cont pe care până la urmă l-am blocat pentru că au fost foarte multe raportări la un moment dat pusese 7 postări una după alta și chiar vorbea și urât. Pentru început îl restricționasem pentru 3 zile, am mai comentat, mai postat pe grup, dar văzând că deja curg raportările, până la urmă am decis și am șters. Oamenii buni, trebuie să înțelegeți. De multe ori m-ați acuzat că șterg eu postări și ala. Nu, eu vă pot demonstra în orice moment. V-am spus, când aveți ceva dubii, veniți la mine. Numărul meu de telefon este făcut public. Veniți la mine și vă pot demonstra în orice moment toată activitatea mea, pentru că Facebook nu șterge absolut nimic din activitate. Eu sunt singurul administrator pe 54 de grupuri. Dar vorbim despre grupul Basco Comună Europeană. Dar să știți că fiecare persoană în parte are dreptul de a opri comentarii, are posibilitatea să șteargă comentarii, poate să facă orice, să șteargă inclusiv postarea pe care a făcut-o. Dar voi ați venit mereu cu chestii la mine că eu am șters postările sau comentariile. Nu, n-am avut niciun interes. Dar oricum, vă spun, în seara asta, după ce termin ultima emisiune, probabil pe la ora la 22, bine, termin la 21, dar mai am întotdeauna după emisiuni, mai am și alte lucruri de făcut. O să opresc toate postările, cel puțin până când vor veni rezultatele finale de la BEC. Nimeni nu va mai posta pe niciun grup. Am înghețat grupul. Și după aceea vor fi doar discuții concrete despre, în caz de față, despre Comuna Bascov. Pentru că acolo cetățenii trebuie să dezbată. Nu postări din astea aiuristice care nu au nicio legătură cu Și nu Comuna scot în Bascov. evidență. Da, eu sunt de acord. Nu ești de acord cu X, cu Y, cu mentalitatea, cu platforma, cu ceva, nu știu. Spune concret cu ce nu ești de acord. Da, sau pentru că vină poate cu omul alternativă. respectiv constată, mă, uite, aici am greșit sau aici pot să îmbunătățesc, că nu, suntem perfectibili cu toții. Și așa ar fi de dorit ca toată lumea să-și dorească mai mult, încă un pas. Evoluția umană nu se termină la nicio vârstă, decât atunci când mergem trecem la în Doamne, neființă, da. Este foarte adevărat ce spuneți, dar eu am mai spus-o și am ajuns la concluzia că noi nu prea ne mai tragem din daci și romani, ci din hun, tătari, goți, vizigoți și așa mai departe. Deci, triburi, da. modul în care văd cum abordează unele probleme și cum discută, cum se comportă, cum reacționează. Nu, eu zic că sunt pasionali, suntem latini și au așa, în general, românii, până nu se descarcă și nu spun ceva atunci aplic și tăios, nu se simt bine. Ieri am fost în campanie, am oprit la fiecare poartă, am făcut și o
nefăcută și îmi cer scuze că n-am știut cine stă acolo și o să revin la subiect. Și o doamnă era foarte spărată, am ascultat-o până să ajungă domnul primar din spate, am înțeles-o perfect, avea perfectă dreptate doamna că îi intră apa în curte, că a trebuit să investească din banii personali să facă un pod, îți spunea o durere până la urmă. Dar problema e că nici dânsa n-a înțeles că nu era vina domnului primar, că n-a fost lucrarea făcută corect cu cu acea zonă pietonală. Pur și simplu, cred că atunci când s-au executat lucrările, nu și-au dat seama că se face o denivelare prin tasarea pământului, că ați văzut că pământul totdeauna se mișcă, nu stă cu minte, așa, și prin tasare și cu timpul și șanțul va deveni mai sus decât, scuzați-mă, aleea pietonală va deveni mai sus decât curtea, automat că toată apa. Au muncit săraci oameni și au făcut. Și era atât de supărată și când a venit domnul Stancu, a ascultat-o, i-a spus, i-a explicat, așa, au găsit și o soluție ca să remedieze. Și am văzut că după ce s-a descărcat, s-a liniștit. Sincer, am întrebat-o dacă a făcut tensiune sau dacă se simte rău. Ei, asta vreau să scot în evidență, că românii sunt mai aprici, așa, mai dintr-o fugă. Da. Dar nu îi condamn și nici pe cei nu-mi place, nu e ok. O să vedeți ce liniște va fi undeva după data de 1 octombrie. O liniște din aia așa... Sper să nu fie liniștea stării de urgență. Da. Tare mi-e teamă, pentru că la cum evoluează am deja o săptămână în care am decis ca să nu mai pun cazurile, adică să nu mai vorbesc despre situația COVID în România, pentru că se vede clar că pe zi ce trece crește acel număr de infectări, avem foarte multe decese, avem foarte multe reacții negative din partea autorităților din Uniunea Europeană vis-a-vis de ce se întâmplă în România. Eu am spus de foarte mult timp că cea mai bună soluție cred că era amânarea alegerilor pentru atunci când se putea face, dar se pare că s-a ales varianta asta. Acum a început și școala, deja au fost atât de multe, poate la Bascov nu au fost schimbări. Cum ați început, așa merge și acum. Dar sunt foarte multe localități în care au plecat de la scenariul verde și deja au trecut în galben și tot așa. E foarte drastic, pentru că în primul rând avem nevoie de... domnul Paparete, haideți să vă spun și de ce. Eu nu aș vrea să-l intru în profunzimea lui, pentru că nu cunoaștem toate elementele. Dar totuși românii au fost pe litoralul român. Nu au fost 2-3, au fost mii. Au stat în aceleași hoteluri unde nu garantează nimeni că s-a făcut dezinfecție așa cum se face într-o unitate școlară sau într-o unitate medicală. Că alegerile s-au desfășurat acum, până la urmă trebuiau să se facă și aceste alegeri, pentru că așa e bunul mers al lucrurilor. Se puteau amâna până în primăvară. Nu era o crimă. Nu era o crimă, categoric, dar nu este nici un punct de plecare și de lansare a cazurilor COVID. Pentru că au fost situații mult mai... mare teamă faptul că poate că nu i s-a dat totuși publicității numărul cazurilor reale după sezonul estival. După sezonul estival, numai ca să nu poate fi oprite alegerile. Da, mai auzit și așa. Noi acestea. Și până la urmă ce a zis? Că putea și eu știu, deschiderea anului de învățământ să-l ducă exact cum să-l deschidă odată cu anul de învățământ universitar la 1 octombrie, nu era o crimă 2 săptămâni de zile. Că nu era așa. O pierdere foarte mare. Dar mă gândesc așa, băi, hai să facem așa. Da, de când s-a deschis învățământul școlar, 14 septembrie, 27-28 septembrie, deja au trecut cele 2 săptămâni și după aceea dăm drumul la cazurile are, câte sunt în România, atâta și vedem ce vom face. Legat de învățământ, să știți că, nu știu, în alte școli nu mă pronunț,
peste tot. Ce am văzut atunci, am transmis, cred că mesajul n-a ajuns așa cum trebuie la domnul Preda. Eu am vrut să scot în evidență altceva, că dacă sunt bascoveani, e bine să dau o imagine bascovenilor, un model, că hai să ne păstrăm copiii aici, hai să dezvoltăm imaginea școlii, hai să dezvoltăm ce avem noi în comună. Dar să știți că noi în unitatea noastră școlară avem toate normele respectate cu strictețe, de aceea aproape militarească, pentru că nimeni nu-și permite un dezastru la urmă. Și cred că și la alegeri, pentru că unitățile unde sunt urnele au făcut intrări separate, ieșiri separate, trasee, să nu se întâlnească cetățenii dintr-o zonă cu cetățenii într-o altă zonă. Deci chiar s-au luat măsuri. Nu mai sunt aceleași secții de votare cum le știau înainte. Sunt în aceeași unitate școlară, dar sunt pe compartimente diferite. Au la dispoziție 3 ieșiri diferite, astfel încât să nu se petreacă unii pe lângă alții. Și, într-adevăr, aici este implicarea directorilor, că unitățile școlare sunt în subordinea dânșilor și răspunderea tot în capul dânșilor pică la adică. Așa este, aveți perfectă dreptate. Totuși că ne apropiem de finalul emisiunii. Da. Ca și în viață. Totuși mă gândeam așa, domnul primar, când a fost ultima dată la mine în emisiune, a spus că la Bascu, Partidul Social Democrat, vor obține mult mai multe fotolii de consilier decât în urmă cu 4 ani în 2016. Dumneavoastră credeți în ceea ce... Cum a spus și dumneavoastră mai devreme, speranța moare. Credem că o să avem un număr mare, pentru că am văzut și reacțiile oamenilor și, exact cum a spus și dumneavoastră, în fiecare an s-a făcut ceva. Nu s-a făcut dar doar eu, ca persoană civică, și este o garantare că nu este o minciună la mijloc. Poate știți, poate nu știți, sunt membru fondator și președinte la Asociației Civice Active AG Pitești. Eu, unul sincer, îmi doresc ca și Parlamentul local, în cazul nostru Parlamentul local de la Bascu, în speță Consiliul Local, să nu avem o formațiune politică care să aibă majoritatea. Pentru că de cele mai multe ori de aici pleacă unele chestii care... Mai avem un apel? Da, luăm. Cum să nu? Da? Da. Alo? Bună seara! Bună seara, sunteți în direct. Bună seara, Preda Alina este numele meu. Aș avea o întrebare pentru doamna Panteru. În emisiunea unde a fost confruntarea primarilor, a afirmat că a văzut o postare a domnului Preda, unde în clasă erau peste 30 de copii, ne-au pus copilul într-o clasă unde sunt peste 30 de copii, fără distanțare și fără norme, doamna Panțeru. Deci, acestea au fost cuvintele dumneavoastră și dumneavoastră singur ați afirmat că ați văzut postarea domnului Preda. Aș vrea să știu, l-ați întrebat dacă are o imagine pozitivă, domnul Preda, dar dumneavoastră când mințiți, aveți o imagine pozitivă, doamna Panțeru? Păi nu știu la ce vă referiți. Calitate de mamă, nu intru în nicio polemică, nici campanie, deci nu mă interesează. Mă interesează de ce ați afirmat că ați văzut poza postată de domnul Preda, da? Și de ce ați spus că ne-au pus copilul într-o clasă unde sunt peste 30 de copii, fără distanțare și fără norme. Sunt cuvintele dumneavoastră și aș vrea, în calitate de mamă, să-mi răspundeți de ce ați afirmat aceste lucruri mincinoase. Din punctul de vedere al dumneavoastră, care probabil că știți cum stau lucrurile, par a fi mincinoase. Din punctul meu de vedere, nu sunt. Și să vă spun de ce. Eu vreau să știu, doamna Panțeru, lăsați-mă să vă răspund. Doamna Preda, haideți să lăsăm pe doamna Panțeru ca să vă răspundă. 2 secunde vă răspund imediat. Am această poză în care apare clasa unde este elevă fetița dumneavoastră. Da. Și se vede clar că nu toți copilașii veniseră în clasă. Și mai sunt bănci. Doamna Panțeru, continuați să mințiți. Nu, uite să continuați să mințiți, da? Clasa unde învață fetița mea sunt 27 de copii, iar o fetiță a optat pentru a învăța de acasă, da? Acest lucru se poate verifica și vă rog să nu mai mințiți în continuare.
În rest, în campanii faceți ce vreți dumneavoastră, dar nu mințiți în ceea ce privește o decizie pe care noi am luat-o în ceea ce privește copilul nostru și unde ne-am dus noi copilul, da? Deci nu mințiți. Se certifica, în clasa fetiței mele sunt 27 de copii, iar o fetiță învață de acasă, da? Deci lucrurile acestea se pot verifica. Dumneavoastră puteți să spuneți ce vreți. Se verifică. Corect, se verifică. Eu am uitat la poză. Și nu am spus minciuni, pentru că și 27, să știți, doamna Preda, că e un număr prea mare pentru situația actuală de pandemie într-o sală de clasă normală. Cred că nu are suprafața mai mare decât alte săli de clasă din școlile din Pitești. Deci să fim serioși, dumneavoastră la școala Bascov ați primit controale ale DSP-ului în primele zile de școală. Da. Vă dați seama că nicio unitate de învățământ nu își permite să nu respecte noile norme impuse, da? Deci nu cred că cineva își permite să nu respecte normele. Acum dumneavoastră fabulați. Știți foarte bine că ați primit în primele zile de școală control de la DSP. Da? Cum ați primit dumneavoastră, primesc toate școlile. Asta este atenția DSP-ului acum, școlile. Da? Nu toate școlile deci au nu fost cred că vreo vizate. școală nu își permite să respecte normele. Vă rog să nu mai spuneți minciuni. Nu, să vă întreb așa, vă rog, folosiți cam des cuvântul minciună și eu vă spun că nu e minciună. La școala la care învață fetița dumneavoastră, sunt săli de clasă cu 30 și ceva de copii, 40 în clasă? Doamna Panțeru, nu mă interesează ce este la școala respectivă. Pe mine mă interesează, doamna ceea ce ați Preda, afirmat pentru că dumneavoastră. școala Bascov vă putea pune la afirmat că ne-au dispoziție. pus copilul într-o clasă cu peste 30 de copii. Se Sunt, poate doamna Preda, verifica pentru că acestea au sunt fost 3 cuvintele rânduri de dumneavoastră, bănci, da? câte 10 pe un rând. Nu mă interesează de vecini. Dacă pe dumneavoastră vă interesează vecinii, pe mine nu. Pe mine mă interesează unde învață copilașul meu și ați mințit în ceea ce privește copilul meu. În ce clasă este copilul meu. Atât. Preda, repet, nu mă interesează vecinii, nu doamna am mințit, Panțeru. Dacă pe dar dumneavoastră vă interesează, este treaba dumneavoastră. mă Pe mine nu interesează școala mea pentru că noi puteam să vă oferim Se pare că nu vă condiții interesează foarte bune. școala dumneavoastră. Nu vă interesează deloc școala Da, mă dumneavoastră. interesează foarte mult. Ok, vă mulțumesc foarte mult. Mulțumesc, domnule Paparete. Vă urez emisiune plăcută în continuare. Vă mulțumesc, seara bună! La revedere, la revedere! Da, probabil că între timp nu s-au prezentat toți copiii, s-au ales să stea în mediul online, dar sala de clasă a fost pregătită pentru 30 și ceva de copii. Ați văzut fotografia, 3 rânduri de bănci, clar, erau și manuale pe bănci. Eu de acolo am tras concluzia, dar știu, pentru că am, într-adevăr, cum a zis domnul Preda, am colegi care au copii la acea școală, dar colegii stau în Găvana și sunt nemulțumiți și vor să-i aducă la noi la școală, tocmai că se respectă aceste standarde. Da. Îmi pare rău că Doamna Panțeru, deja situație. timpul a expirat, da? Da. Dar am o rugăminte, aveți Privesc această camera de acolo și un mesaj către, nu mai luăm niciun telefon, Către bascoveni. către bascoveni, după ce o să vă vedeți singură acolo, da? Dragi bascoveni, vă așteptăm la vot. Este o obligație civică, este un drept al dumneavoastră și este o măsură prin care noi știm unde suntem poziționați. Votul dumneavoastră ne spune și valoarea noastră și încrederea dumneavoastră și sperăm că proiectele cu care am venit în întâmpinarea dumneavoastră și am stat de vorbă v-au făcut, v-au mulțumit sau v-au făcut curios să vedeți dacă noi le ducem la îndeplinire. Vă așteptăm să votați cam echipa PSD, locul 4 pentru domnul primar Stancu, locul 5 Consiliul Local PSD și în rest sănătate și să ne vedem cu bine după această campanie nebună. Da, vă mulțumesc mult de tot Și eu vă mulțumesc. și pentru mesaj și pentru că ați acceptat să veniți în locul domnului Stancu. Am văzut, când am văzut mesajul, chiar am fost surprinsă de la dumneavoastră. Și vă spun așa, va trebui să faceți o promisiune pentru că aveți un loc eligibil. Sunteți oricum în primii 6 de care am spus eu, maxim 6. Facem și un pic de glumă pe final de emisiune. Va trebui să-mi promiteți că măcar o dată pe an să acceptați invitația mea să veniți aici să vorbim despre
ce se întâmplă prin Consiliul Local. Ce se întâmplă cu oamenii noștri, cu cetățenii noștri, cu cei pe care îi reprezint din zona blocurilor. Pentru că eu mi-am propus că emisiunile mele nu se termină aici. Corect. Vor continua, pentru că eu am considerat că a fost o lipsă de comunicare între aleși și alegători și eu asta vreau să fac. Să aduc primarul, cel puțin o dată pe an, să aduc consilierul, cel puțin o dată pe an, și eventual cetățeni. Dacă nu, cetățenii pot intra. Pentru că, să știți, într-adevăr, noi avem o răspundere în fața cetățenilor. Noi, consilierii locali, trebuie să le luăm pulsul și să știm, să avem o legătură permanentă cu dânsii. Da. Dragilor, ne vedem peste o jumătate de oră, așa că stați aproape. Seară bună tuturor!